la ce se întâmplă când circulăm cu vizibilitate redusă, ceață, poate nu ai vizibilitate la 50 de metri și nu știi ce găsești în pasaj. România, din punct de vedere al materialului rulant. Să ne amintim că în perioada interbelică, pot să spun, eram la nivelul Germaniei, Franței, Angliei, din punct de vedere al căilor ferate. Atâta lungimea de rețea în țară, cât și materialul rulant, modern. Să nu uităm că un automotor tip Malaxa străbătea distanța Timișoara-București în circa 5-6 ore, cel mult. Astăzi mergem peste 10-12 ore. Au scăzut viteze de circulație. Desigur, toată nenorocirea este lipsa fondurilor de investiții în infrastructură. Atunci se găsește o soluție ca să evite evenimentele tragice care s-ar putea produce, mai ales cu trenuri de călători, cum s-a întâmplat și cum o să fie tot mai dese, dacă nu se iau măsuri. Sigur că reduci viteza de circulație, nu? Ca să nu am probleme, micșorez viteza. Micșorând viteza, asigur cumva siguranța contra deraierii. Asta nu este o soluție, nu? Nu este o soluție. După aceea, șoselele noastre sunt distruse de circulația tirurilor. Tirurile grele care circulă foarte multe pe magistrale noastre ne distrug șoselele. În Ungaria, Elveția, Austria, tirurile la frontieră sunt încărcate pe cale ferată, pe vagoane specializate și străbat teritoriul. Desigur, șoferii au și ei vagoane, că sunt alternative, vagoane platformă pentru tir cu vagoane de călători, unde stau conducătorii tirurilor. Costurile sunt mai mici decât dacă ar străbate distanța cu tirul, nu? Mai mici sunt costurile, dar iată că nu pot să merg așa pentru că ne lipsesc vagoane de transport a tiruri, mai trebuie aduse niște modificări la infrastructură, respectiv la linii, trebuie rezolvate problema circulației în anumite tuneluri care există pericolul depășirii gabaritului, dar astea sunt probleme care le rezolvă, cum le-au rezolvat alții, trebuie să le rezolvăm și noi. Iată că tirurile ne distrug șoselele, tirurile ne distrug și drumurile în București. Pentru București soluția este ca tirurile să circule pe centura Bucureștiului, să existe baze de descărcare a tirurilor și de acolo să fie preluate de mașini de tonaj mai mic. Deci tonajul mare care circulă pe drumurile noastre ne distrug drumurile. Și atunci tot timpul trebuie bani pentru investiții în infrastructură și o poveste care nu se mai termină. Iată de asemenea că noi vorbim acum de calea ferată. Marele avantaj al căii ferate este că poate să preia din traficul rutier, nu? În foarte mare măsură și să evităm în felul acesta costurile de întreținere a șoselelor, poluarea și toate celelalte avantaje și siguranța cetățenilor, se evită accidentele, nu? Așa ce faci? Tot construiești la autostrăzi. Nu poți să faci autostradă de la Slobozia la Turnul Măgurele, sau, adică să fim serioși, autostrada are o justificare economică. Sunt discuții chiar și cu autostrada București-Constanța, de exemplu. Ea este plină, e la maxim de încărcare pe perioada verii, nu? Datorită turismului, iar în perioada asta iernii este foarte, foarte puțin folosită. Deci eu zic că prioritatea
nu trebuie să fie autostrăzile. Sigur că avem nevoie de să terminăm câteva autostrăzi importante pe care le-am inițiat, dar neapărat să ne orientăm către calea ferată. Este de altfel directiva Uniunii Europene. Directiva Uniunii Europene pe probleme de transport menționează clar baza transportului european sunt căile ferate. Ori aici noi nu dăm atenție. Vorbim numai de autostrăzi, există și o propagandă în mass media exagerată, mi se pare, legată de autostrăzi. Calea ferată este neglijată. Deși calea ferată prezintă foarte, foarte mari avantaje. Da, podurile feroviare sunt la limita lor de utilizare. Ele sunt majoritatea formate din grinzi metalice și sudate sau nituite. Sudurile deja sunt la foarte multe poduri deja afectate, sunt distruse. E o problemă gravă. Podurile toate trebuie luate și verificate, întreținute. Poți să ai o cale ferată cât de performantă, dacă nu întreții, ăsta este sfârșitul. Am fost în Japonia și am văzut calea ferată, ca și metrou și toate mijloacele de transport pe șină, între 1 dimineața și 6 dimineața nu mai circulă. E perioadă de întreținere a căii. Verificări, întrețineri, totul trebuie întreținut. Ori dacă neglijăm sau nu neglijăm, nu sunt fonduri, posibilități alocate, situația va fi gravă. Pentru că ce înseamnă un pod? Un pod poate să cauzeze anumite tragedii, nu? Un tren care este pe pod și podul să cedeze atunci. Vă dați seama ce repercursiuni are din punct de vedere uman și, nu? La fel și calea ferată, infrastructura neîntreținută, o deraiere, este o catastrofă națională dacă se produce. Deci ideea este în felul următor. Trebuie declarat și să se înțeleagă. Calea ferată este un obiectiv de interes național.